Bună ziua! Bună ziua! Aș dori și un cocktail fără alcool. Bine! Acesta e mai curat. O să vedem. Aceasta e cam murdară. Asta e perfectă. Și acum stați să aranjez. Ăsta. Sper că mai e. Da. Un pic. Oh, nu, am dat din greșeală pe jos. Și trebuie să-l șterg și pe ăsta. Cocktailul va fi gata în 5 minute. Ok, aici am pus siropul. Acum vine aroma. Ce aromă doriți? Pepene. Ok. Și acum trebuie culoarea. Să ștergem. Revin imediat cu cocktailul. Ok, am revenit și cocktailul este gata. Poftim. Mulțumesc. Să vedem cum e. Extra bun. La revedere!